Ieri noapte. Ieri când eram în gară. Așa amândoi așteptam să intre și trece. Și știam într-un fel sau altul. Asta stau să zic. Și mai ținut rămâna. Și mi-ai zis orice-ar fi, rămânem așa și mi-ai zis stare. Așteaptă și sunt altfel așa cu tine. Și orice-ar fi. Când ne-am mai vorbit despre asta și am zis că dacă am spus că e bine. Nu fi supărat. Eu ar trebui să fiu și eu sunt, că înțeleg că e mamă până la urmă, știi? Oricum, știu, bă. frumușel meu. Dar Solmea nu știa că intrăm noi la DJ dacă ea nu a fost acasă toată ziua. Așa. Cine e cel mai mic și iubit și frumos? Cine e cel mai mic și iubit și frumos? A fost faza aia cu întreținerea? Ce să mă ușu pe mine, am un tricou. Stau, stăruță, ia zi. Ce-mi pleci? Care vrei tu? Îmi place cum stă cu roz. Da. Ăsta sau ăsta? Ăsta pal așa? Ăsta așa, am răzut. Sau din alea alege. Care? Care îți place ție? Te iubesc oricum. Trebuie să mă relaxez puțin. Da, așa ai zis cu sora mea, să duc la mare, la munte, să fie prințesa mea, să râdă și danseze. Și cât mi-am dorit să-mi dea asta de la cineva. Nu știam că e venit așa. Hai, că mi-a fost roz. Hai, ia ce Spălate, călcate, aranjate. Ai, ce-a fost asta? Nu a fost, mă refer că mi le-am călcat, mi le-am spălat, mi le-am aranjat eu acolo. Bine. Ia, ți-mi-ai revenit? Dar ce mai? Nu știu, am rămas așa de zna.
Păi da, bă, dar revino, ce ai fată? Gata. Și mă doare capul de când m-am trezit. Am luat antinevralgic, dar nu-mi trece. Și așa, nu știu cum să explic. Nu, zici că... Deci că am pățit ceva, pur și simplu. Dar n-ai pățit nimic, revino, trezește-te. Gata, a trecut. Doamne, niciodată mi s-a întâmplat așa ceva. Dar Păi zici că, tocmai era, pentru că ți s-a întâmplat acum, revino. zici că era real totul, pur și simplu. Nu... Dar mă doare capul de atunci. Nu știu.